Опана. Val pe zonă. Știi, știi. Știi, știi. Oba mi. Oba mi. Oba. Oba bucur. Oba loc. Oba loc. Oba spit. Știi, știi. Țum, țum. Se duia, te duia. Ta fom va ve mam. Ta fom va ve mam. Mă s-o haie. Se e fi vi bere. Ja, han är inte av på. Inte av på i stopp.